Ia să vezi ce ți-a dat. Hã? Ce e acolo? Dar ce e acolo, mă? Hã? Uite, Moș Crăciun. Uite aici a plecat. Uite, m-a făcit Moș Crăciun. Uite, a plecat. A plecat, uite. Și ți-a lăsat ăsta. Vezi să desfaci? Dar ia vezi ce ți-am mai adus. Mai ai niște cadouri. Mai ai? Ia? Unde? Unde, mă? Da? A plecat, uite acolo, a plecat. Uite, a plecat cu Sania. Închide ușa. Dar vezi, ți-am mai pus ceva. Eu ți-am mai pus aici ceva. Uite, ți mai ai un cadou aici. Uite ce scrie aici. Scrie Octavian. Ți-am mai adus, vezi? Pe care mai scrie Octavian? Uite, mai ai aici ceva. Ia uite și pe ăsta scrie Octavian. Desfăli. Ia uite, vezi, dar ce-i și acolo, mama? Ăla e cel mai mișto, nu? Încet, încet, încet. Să nu-ți faci. E o cană. Ia să vedem ce scrie aici. Ia uite, Merry Christmas, Octavian. Și acolo, desfă. Ce ți-a adus? Ia, desfă. Ia uite, mă.